Sala sporturilor din Zalău va găzdui luni după amiază disputa dintre Handball Club Zalău și CSM Ploiești, un meci extrem de important în lupta pentru calificarea în play-off. Situată pe locul 7 înaintea etapei a 20 a Ligii Naționale, Handball Club Zalău este obligată să câștige duelul de luni după amiaza, în care va întâlni pe teren propriu CSM Ploiești. Formația zălăoană are 4 puncte avans față de adversara de luni, iar în cazul unei victorii se va duce la 7 puncte în față, ceea ce va face ca șansele de calificare în play-off să crească substanțial. Învinsă în etapa trecută la Craiova, handbalistele zălăoane nu concep să facă pași greșiți în fața ploieștencelor. Trebuie, nici ne gândim la alt rezultat decât victorie. Însă mai este până luni, am înțeles că se joacă, mai este, trebuie să ne punem la punct și cu atacul și cu apărarea, mai avem încă de lucru și sper să fie bine. Gheorghe Tadici consideră că pentru echipa sa partida de la Zalău va fi una de 3 puncte, în timp ce pentru ploieștence una de 6 puncte, având în vedere că se află la 4 lungimi în spate. Urmează un joc cu Ploieștiul, foarte important pentru noi. Să știe, trebuie să câștigăm în primul rând toate meciurile de acasă pentru a avea șanse la play-off. Echipa din Ploiești este o echipă bună, cu o linie de 9 metri redutabilă, cu 4 jucătoare străine care sunt totuși jucătoare de echipe naționale pe la ele, cu un pivot al echipei ucraine foarte bun, Șușca, care cunoaște bine campionatul României, atât de la perioada care a evoluat pe la Brăila, CSM București, cât și acum la Ploiești. Practic este, Ploiești a investit foarte mult în această vară și în această iarnă, a dus multe jucătoare, inclusiv un antrenor, mă rog, străin, care și aduce aportul cât poate să și le aducă cu acele jucătoare din spațiu ex-iugoslav și e un meci deci foarte, foarte important pentru că practic suntem într-o luptă directă cu ele. Noi trebuie să încercăm să câștigăm și să ne desprindem la 7 puncte și de ele, pentru că așa cum v-am mai spus și cu alte ocazii, urmează meciuri foarte grele în campionat și avem în finalul de campionat 3 meciuri dificile din care vom scoate greu, dacă nu știu dacă vom putea scoate ceva, respectiv Brașov în deplasare, Baia Mare acasă și Roman în deplasare. CSM Ploiești s-a impus cu scorul de 22-18 în partida tur, iar meciul de la Zalău este programat luni la ora 17 în Sala Sporturilor. În cadrul aceleiași runde mai sunt programate duelurile Unirea Slobozia, SCM Craiova, Dunărea Brăila, Cetate de Vatrans, HM Râmnicu Vâlcea, Corona Brașov, HM Roman cu HM Baia Mare, Mureșul Târgu Mureș, Universitatea Cluj și CSM București cu Universitatea Neptun Constanța.